moneda vita și economia acesteia. Sistemul monetar bazat pe timp, generat și deținut de către oameni. De unde vine necesitatea alternativei? Fără a intra în prea multe detalii, ne vom limita la a afirma evidența faptului că actualul sistem monetar și bancar, ce are la bază moneda fiat, fără acoperire, care lasă la discreția cuiva anume generarea de bani, pseudobani, pseudocapital, și a ratei dobânzii, este unul inechitabil și conduce la polarizare excesivă pe mai multe paliere, la supraproducție și la devalorizarea continuă a timpului și a capitalului oamenilor, obligați să muncească din ce în ce mai mult, fără a beneficia de productivitatea suplimentară generată de progresul societății. Pentru a corecta aceste efecte, trebuie corectate cauzele, iar cauza principală constă în însăși modalitatea actuală de generare a banilor și de propagare a banilor în economie, cu o producție monopolizată de câțiva indivizi care se ascund în spatele unor grupări de indivizi organizați în diferite tipuri de instituții, state, bănci, companii. Alternativa corect arhitecturată poate fi o monedă pe care o vom numi aici vita, din latinescul care înseamnă viață. Monedă cu acoperire în timp, cea mai valoroasă marfă din lume. Banii, moneda creatorului. Banii nu trebuie să fie creați de bănci. Banii nu trebuie să fie creați de stat. Băncile și statul sunt creații ale oamenilor. Banii trebuie să fie și sunt realmente creați de către oameni, prin însăși existența lor, în timpul pe care fiecare dintre aceștia îl petrec pe pământ. Nu de către unul sau mai mulți oameni, precum în cazul monedelor sau al criptomonedelor, ci de către toți. Oamenilor le-au fost lăsate la dispoziție resursele naturale oferite de către Dumnezeu, resurse pe care să le obțină, să le transforme și să le consume, plătind pentru acestea tocmai cu timpul care le-a fost pus la dispoziție prin consumul său. Oamenii, timpul lor și restul resurselor naturale prelucrate și consumate de oameni în acest timp al vieților, toate sunt creația lui Dumnezeu. Deci, banii cu acoperire în resursa de timp a oamenilor sunt creația lui Dumnezeu sau, oricum, pentru necredincioși, nu a cuiva anume. Este necesar a reveni la ordinea firească a lucrurilor. În caz contrar, însăși civilizația actuală fiind sub semnul întrebării, întrucât inechitățile crescânde pot degenera și în violență. De la teorie la practică, cum poate funcționa în practică un astfel de sistem monetar complementar sau alternativ ce pune oamenii în centrul său și care maximizează posibilitățile egalității de șanse? Să facem un exercițiu de imaginație. Fiecare om care optează pentru a utiliza acest sistem va avea creat un cont unic identificat prin CNP, codul numeric personal. La crearea contului, respectivul om va avea înscris în cont numărul de minute petrecute pe pământ. Spre exemplu, nou-născutul de o zi va avea în cont 1440 de minute, bebelușul de un an circa 526.000 de minute, iar un om de 70 de ani va avea teoretic înscrise 37,8 milioane de minute. Acestea sunt veniturile automate, care nu vor avea nicio utilitate sau semnificație atât timp cât persoana ar trăi exclusiv din autoconsum și nu va apela la resursele naturale și de timp ale altora, ceea ce este extrem de improbabil. Prin urmare, va exista mereu un transfer de minute convertibile, expresia monetară a timpului,
între oameni, întrucât cu toții avem nevoie unii de alții. Însă prețul propriului timp și-l poate stabili fiecare, prețul final fiind un raport cerere-ofertă. În fiecare minut, cu fiecare minut trecut, fiecare cont va evidenția aceasta. Contul fiecăruia va crește cu câte o unitate. În ziua morții, contorul individual se va opri. Masa monetară a comunității va reprezenta numărul total de minute înscrise și aflate în posesia și la dispoziția celor care au petrecut respectivul timp pe pământ. După atingerea maximului, aceasta va rămâne relativ constantă. Pentru a distinge între minute ca unitate de măsură a timpului și minute ca expresie monetară a timpului individual petrecut pe pământ, le vom numi pe acestea din urmă minute convertibile sau mai simplu și distinct vita. Obiectivul vita este să servească ca mijloc de plată pentru bunuri și servicii create de către alții cu propriul lor timp, însă consumate de către noi. Să servească ca mijloc de păstrare a valorii, cantitatea fiind corelată cu evoluția resurselor care stau la baza acoperirii monedei, în speță timpul trecut și capitalizat al oamenilor. Practic, cei care își vor folosi propriul timp în beneficiul altor oameni, fiindu-le utili, vor primi în cont expresia monetară a prețului timpului lor și vor putea cumpăra bunuri și servicii, timpul altora, în viitor. Valoarea timpului va depinde de piața liberă, de utilitățile individuale percepute și de momentul prestației, schimbului. Aceasta întrucât fiecare om are dreptul de a încerca a-și vinde altora propriul timp împreună cu abilitățile și competențele dobândite în trecut, la ce preț consideră. Bani, timp, resurse și factori de producție. Unii se pot întreba de ce un copil de 10 ani ar fi justificat să adune totuși reprezentări monetare ale timpului propriu, bani, în cont, din moment ce el nu prestează o activitate utilă altora pentru a primi banii ca recompensă a muncii. Problema actualului sistem este tocmai considerarea muncii și nu a timpului în integralitatea sa ca factor de producție. Potrivit dicționarului, noțiunea de factor de producție cuprinde totalitatea mijloacelor materiale și imateriale și a activităților care contribuie la producerea de bunuri și servicii. Resurse și disponibilități, elemente de intrare în procesul de producție din care rezultă bunuri economice. Însă timpul, abilitățile și cunoștințele oamenilor pe care aceștia le pun în slujba altora în cele 8 ore ale unei zile de muncă nu se rezumă la aceste 8 ore. Cele 8 ore de muncă nu au venit în neant. Omul nu a aterizat din cer deja matur și calificat într-o zi de luni la ora 8 la locul său de muncă. Cele 8 ore de prestație efectivă sunt rezultatul tuturor orelor petrecute de respectivul om în prealabil pe pământ, în care a consumat resurse ale părinților, ale societății, plus resursele proprii de timp alocat formării. El a acumulat capital pe tot parcursul vieții sale, eventual a consumat din el deja pentru a achita, direct sau prin părinți, resursele altora consumate în beneficiul său și va acumula capital în continuare, automat, și de la ceilalți, din timpul dedicat acestora. Capital din care va cheltui mai mult sau mai puțin decât propria contribuție. Iar când nu va fi util altora, fie nu va consuma mai mult decât creșterea automată a soldului propriului cont, fie va consuma din rezerve anterior create, prin amânarea consumului propriu proporțional cu utilitatea generată terților. Prin urmare,
contravaloarea timpului efectiv de muncă ar trebui să aibă în vedere și întregul timp anterior, plus, bineînțeles, întregul timp prezent, inclusiv cel indispensabil pentru hrană și odihnă. Din cele 1440 de minute monetizate zilnic ale bebelușului de 1 an, părinții i-ar putea achiziționa cele necesare creșterii, nefiind nevoiți să își mai împartă aceeași recompensă monetară primită ca urmare a alocării timpului lor pentru beneficiul altora. Ar reprezenta utilitatea celorlalți pentru evoluția bebelușului, părinții care sunt responsabili putând opta să folosească sau nu acești bani. Natalitatea ar putea să nu mai fie astfel atât de afectată de aspectul financiar, tema banilor ar fi un subiect mai slab de discordie în familie, iar somalezul și norvegianul ar beneficia în viață de șanse mai egale decât acum. Conceptele de pensie, de vârstă de pensionare, de contribuție pentru pensie, toate ar deveni mult mai flexibile, fiecare fiind în măsură să decidă dacă și când încetează total sau parțial a-și aloca timpul, abilitățile și competențele în beneficiul altora, precum și prețul de la acel moment al respectivului timp. Sistemul actual aduce prejudicii majore majorității, care nu mai beneficiază decât a contribuit, mai ales ca putere de cumpărare, numai la pilonul de pensii de stat, contribuabilul fiind prejudiciat cu zeci de mii de euro într-o viață, valoarea nominală și puterea de cumpărare fiind mult diminuate comparativ cu momentul contribuției. Prin Vita, un minim de venituri constante vor avea și vârstnicii, contul putând fi suplimentat atât de diferențele de utilitate și de consum proprii, cât și de monetizarea acumulărilor anterioare, personale sau ale antecesorilor. A se aloca automat câte o unitate monetară fiecăruia la același interval de timp și în mod continuu nu va genera vreo inechitate cuiva, ci doar lichiditate fiecăruia, inflația monetară naturală marcând trecerea timpului și monetizând progresul gradual al omenirii. Considerând speranța medie de viață, oamenii ar putea acumula în timp câte 38,7 milioane de vita, mai mult sau mai puțin, iar masa monetară ar reprezenta stocul mondial de vita, calculat potrivit formulei populația ori 38,7 milioane de vita împărțit la 2, pentru că unii au 0 ani, alții au 70. Cuantificarea timpului antecesorilor, monetizarea acestuia, se va putea face și prin intermediul unui curs de schimb fix Vita Aur, care să aibă la bază stocurile mondiale. Orientativ și ca exemplu, am putea estima și stabili că 1 gram de aur de 24 de carate în formă fizică echivalează cu 30.000 de vita și 1 gram de argint cu 1000 de vita, astfel încât moneda ar fi integral acoperită, prețurile ar beneficia de o anume stabilitate, iar ciclurile economice împreună cu tragediile și arbitrariul aferent ar deveni istorie. Un rezultat mai mult sau mai puțin similar, inclusiv la nivelul masei monetare, s-ar obține și dacă oamenii ar deține în cont reprezentarea monetară a restului estimat al vieții lor. Doar că ar fi mai greu și mai riscant de anticipat și de administrat. Banii băncilor versus banii oamenilor. Banii nu trebuie să fie dați de către cineva și nu în succesiunea actuală. Banii actualmente sunt creați ca și un credit de la băncile centrale și comerciale și pleacă ca atare către persoane fizice și juridice. Ei, pseudobanii, sunt generați fără vreo legătură cu economisirea anterioară și, în esență,
problemele principale țin de creșterea cantității acestora cu o viteză mai mare decât creșterea stocului de timp. Stimularea risipei de resurse autentice, naturale și de timp, inclusiv prin scăderea ciclului de viață a produselor și de alocarea arbitrară a lor. Primii care au acces la acești bani nou creați și fără acoperire, fiind în măsură a achiziționa bunuri, servicii, resurse naturale și de timp la prețuri neinflaționate. Sistemul generând avantaje competitive nelegitime din perspectivă morală și o polarizare accentuată. Într-o economie corect arhitecturată, banii reprezintă rezervele, ceea ce rămâne ca surplus după autoconsum și e destinat consumului viitor sau schimbului. Doar asta. Nu poți inventa pur și simplu bani din nimic. Pseudobani, un pseudocapital pe care să-l pui în competiție cu un capital autentic pentru achiziționarea de resurse naturale finite și neregenerabile, capital și timp, diminuând puterea de cumpărare a economiilor, sărăcind marea majoritate a populației și finanțând tot felul de activități neproductive sau chiar destructive, precum războaiele. Dacă altcineva nu obține o contraprestație imediată pentru prestația sa, pentru alții, se numește că acesta creditează. Cu cât ar putea credita? Nu cu mai mult decât ar putea trăi fără respectivele resurse, adică cât a economisit în propria utilitate anterioară sau din cea economisită de antecesori. Decizia însă ar trebui să-i aparțină, ca și în privința nivelului solicitat al dobânzii. Cât ar putea fi cineva creditat? Nu mai mult decât echivalentul resurselor sale economisite sau economisibile din propria utilitate generabilă și vandabilă într-un viitor predictibil. În momentul în care cineva dorește să își facă o firmă sau să aloce resurse acesteia, antreprenorul va trebui să se limiteze la resursele economisite, personale sau atrase direct. Pentru a atrage resurse semnificative, probabil că va fi nevoit să plătească dobânzi celor care îl împrumută. Capitalul creditorilor fiind însă limitat la ceea ce există deja, asumându-și riscul sau să deschidă acționariatul, angrenând cât mai mulți oameni încă de la început în procesul de adăugare de valoare. Adică vorbim despre o alocare mai prudentă și o distribuție a capitalului, precum și o dispersie a riscului, la care se va adăuga o grijă mai mare la costurile fixe și o cotă parte mai corectă obținută de către fiecare acționar din prețul de vânzare al produsului, cotă pe care o pot păstra sau reinvesti. Crearea de bani fără acoperire generează condiția ca deținătorul resursei naturale și sau capitalului astfel creat să cumpere timpul celui care muncește, nu să îl facă partener, favorizând concentrarea. Iar cel care se împrumută dintr-un fond a cărui acoperire nu există încă, devine dator celui care i-a împrumutat ceva, fără acesta e inventat fără costuri, fără o economisire la bază. Îi va plăti dobânzi implicit, unii dintre cei care se vor împrumuta vor ajunge să piardă atunci când banca va restrânge creditarea sau va mări dobânzile. Și va pierde și contribuția proprie, echivalentul muncii anterior prestate. Și banca va vinde la un preț semnificativ mai mare decât contribuția datornicului, obținând un profit nemeritat. Iar când nu obține, banca centrală, statul, va produce o nouă creștere a masei monetare, pedepsind prin scăderea puterii de cumpărare pe cei cumpătați și pe cei care au venituri relativ fixe. În momentul în care productivitatea oamenilor crește, prețurile ar trebui să scadă. Aceasta
întrucât o cantitate mai mică de timp este petrecută în a realiza o casă, spre exemplu, sau o altă lucrare de infrastructură, adică element de capital cu un grad redus de uzură. Costul de producție va scădea, chiria va scădea și ea, puterea de cumpărare a oamenilor va crește. Desigur că aceasta va înlesni în mod natural preferința unora către a-și petrece timpul așa cum doresc ei, nu cum doresc alții, angajatorii. Lucru care va scumpi producția de lucruri noi. Implicit, consumul și risipa de resurse naturale și de timp de muncă. Până la momentul în care uzura fizică și morală va impune oamenilor angrenarea în realizarea de produse noi. Nu va mai exista supraproducție. Preferința pentru nou sau pentru satisfacția profesională va învinge confortul inerțial. Obiectivul individului și societății nu poate fi creșterea consumului și crearea de locuri de muncă, ci creșterea timpului liber și consumul redus de resurse naturale, aspect care le va reduce cererea și prețul. Toți dorim ca prețurile să scadă, nu să crească. Doar cei care dețin resurse naturale și monopolul producției de pseudobani, precum și cei care sunt primii care vor beneficia de aceștia, prin taxare și finanțare, doar aceștia au interes să se învârte roata mai repede. Însă aceasta, facilitată de abundența de pseudobani, fără acoperire, duce la creșterea prețului resurselor naturale, la scăderea valorii capitalului real și a muncii, implicit la canibalizarea celor a căror unică avere este timpul de muncă, dar chiar și a celor care îi stochează sau investesc capitalul propriu, economiile, în altceva decât în resursă naturală finită și neregenerabilă. În concluzie, o altă masă monetară în afara reprezentării timpului trecut și capitalizat al oamenilor, indiferent de formele sale, nu poate exista într-o economie. Iar statul, băncile sau firmele nu trebuie să o poată controla, condiționa, stabili termenii de împrumut sau filtra. Fundamentele teoretice și economice ale monedei vita. Întreaga lor viață, oamenii care se angajează în schimburi schimbă de fapt între ei timp, utilități individuale, al căror preț depinde de cererea și de oferta de la un anumit moment. Spre exemplu, cineva are nevoie să șteargă praf. Poate face aceasta utilizându-și propriul timp, operațiune care poate că îi va lua 60 de minute. Însă această activitate, efectuată de către el, nu poate avea vreun efect monetar. Ea reprezintă autoconsum, propriul timp pentru beneficiul propriei persoane. În măsura în care însă persoana respectivă va opta pentru a-și folosi cele 60 de minute într-un alt mod și va cumpăra utilitatea respectivă de la o altă persoană, aceasta va putea evalua valoarea respectivei operațiuni, spre exemplu, la 600 de vita. Indiferent că operațiunea îi va consuma 30, 60 sau 90 de minute din timpul său. Iar un chirurg poate solicita pentru o intervenție 6.000 de vita. Justificările diferențelor de preț per unitatea de timp sau per utilitate generată sunt evidente. Durata pregătirii și greutatea și dificultatea pregătirii pentru respectiva prestație, propriile evaluări ale costului de oportunitate și așa mai departe. Nu e cazul să ne aplecăm acum prea mult asupra lor, ele sunt legitime. Prestatorul, vânzătorul timpului, își poate evalua valoarea resursei sale de timp la orice preț dorește, în funcție de ce criterii consideră, iar beneficiarul va alege dacă va plăti sau va opta pentru un alt prestator sau pentru a plăti cu timpul său. Prețul final va reprezenta întâlnirea dintre cerere și ofertă pe o piață liberă care are la bază o monedă reală cu acoperire în resurse. Utilizând acest sistem,
care limitează practic instituția bancară la un simplu centru de evidență individuală și comunitară a monedei vita, a efectului din conturi al schimburilor, oamenii vor avea la orice moment în cont reprezentarea monetară a diferenței de utilitate dintre oameni, reală sau percepută. Mai mult decât atât, un astfel de sistem leagă moneda de producție, leagă bunăstarea individuală de diferența dintre producție și consum și favorizează prioritizarea satisfacerii nevoilor, nu a dorințelor, masa monetară evoluând în directă corelație cu stocul comunitar, național sau, de ce nu, mondial de timp. Pentru a respecta fundamentele economice, pentru o arhitectură corectă de sistem și pentru a servi intereselor individuale și pangeneraționale ale oamenilor, obiectivele de eficiență a utilizării resurselor naturale și de timp, moneda trebuie corelată cu timpul, nu cu munca. În momentul în care totul va fi realizat de către roboți, prioritizarea accesului la diferite resurse se va face pe baza monedei obținute automat și economisite, adică a economisirilor anterioare de resurse naturale și umane făcute la nivel individual. Așa numitul venit de bază universal trebuie generalizat, conexat cu timpul individual și cu masa monetară. De fapt, nu e un venit, nu ți-l dă nimeni, ci o evidență, un ceas. Venitul este ceea ce vei obține de la ceilalți în schimbul monetizării economiilor, prin cele două forme descrise anterior. Însă vreo altă unitate monetară obtenabilă în afara monetizării unor alte mărfuri obținute anterior cu muncă, nu ar trebui să mai existe în această monedă, care, astfel arhitecturată, în final s-ar impune în fața celorlalte fiat. Cota parte indiviză din resursele naturale și prețul corect al folosirii surplusului. Al cui e pământul? Toate resursele naturale. Teoretic, al tuturor celor care l-au utilizat, îl utilizează și îl vor utiliza. Deci nu ar trebui să plătească cuiva pentru el decât cu propriul lor timp. Însă cei care îl folosesc exclusiv și într-o proporție mai mare decât media, care e de 1 hectar locuibil de uscat și 2 de mare per persoană, ar trebui să îi compenseze pe ceilalți care au la dispoziție o cantitate mai mică sau mai puțin valoroasă de resursă naturală. În măsura în care plecăm de la premisa că timpul este egal ca valoare cu natura, valoarea acesteia nu poate fi mai mică decât stocul de timp. Un om sau o echipă care utilizează pentru sine resursa naturală finită și neregenerabilă, excedentară stocului lor de timp de pe perioada utilizării, îi va prejudicia, împreună apoi cu consumatorii produselor realizate, pe ceilalți. Prin urmare, într-o lume ideală, o compensație va trebui redistribuită, eventual direct, o redevență și o parte din preț către cei care nu au acces la resursa naturală aferentă pentru a utiliza, exploata, consuma și către cei care nu consumă bunul sau serviciul respectiv. Cât? Spre exemplu, cu un vita pe minut sau per hectar suplimentar, deci 44.000 de vita pe lună per hectar suplimentar. E doar un exemplu. Pe medie. Recuperabili de la consumatori din prețul produselor și serviciilor. Statul ar trebui să se finanțeze nu din câștigurile oamenilor, din utilitatea lor pentru alții, adică din impozitarea salariului, dividendelor, caselor sau mașinilor, ci într-un mod similar contribuțiilor la asociațiile de proprietari, în speță conform cotei părți indivize utilizate din resursele naturale, mai ales cele finite și neregenerabile și conform consumurilor individuale. Ideea principală e aceea că principalele surse ale inechităților din societate
sunt lipsa monetizării efective a întregului timp individual, polarizarea în privința proprietății asupra resurselor naturale și polarizarea încasărilor la nivelul persoanelor juridice, toate facilitate de arhitectura sistemului monetar și bancar și de alte reglementări eronate, toate generate, dar și reparabile de către oameni. Ceea ce trăim în prezent nu e capitalism, ci eventual un pseudocapitalism. Iar comunismul, adică proprietatea comună, nu trebuie confundat cu proprietatea de stat. Piața liberă, moneda reală și sistemul reglementativ focalizat pe crearea economiei de echilibru, în care fiecare factor de producție să fie recunoscut și proprietarul acestuia să dea naștere la drepturi și la obligații ca atare, reprezintă calea către un progres indispensabil lumii de azi. Sunt Octavian Bădescu, economist și antreprenor și vă invit să-mi citiți articolele și cartea Timpul, resursă și monedă, pe care o găsiți pe www.timpulcamonedă.ro. Să vă abonați la canalul meu de YouTube și să vă eliberați cât mai repede de lanțuri și să contribuiți la schimbarea arhitecturii sistemice.